am găsit contul ăsta. Consultant tehnic. Se numește contul. Frații mei, știți cum este? Da, exact, dați like și share. Like și share să se ducă până în Bulgaria. Vorba lui Salam. Și am văzut contul ăsta. Mamă, și sunt niște clipuri pe el, în contextul că am scris un articol în care am spus, bă, băiți, voi degeaba vreți ca oamenii să-și dea seama de situația nasoală în care suntem, dacă voi păstrați pentru voi toate clipurile alea mizere cu deci toți inginerii, toți diriginții de șantier, toți oamenii care lucrează în construcție au niște poze și filmări de genul ăsta. Toți, că le-am văzut și eu la oameni diferiți, la Neafane care are 60 ceva de ani. Avea și el pe telefonul lui, avea un Samsung de la G5 sau ceva, avea și el poze și filmări cu grozăvii pe care le întâlnise. Toți au, dar toți, a, doamne, nu vrem să ne băgăm, noi vrem doar ca oamenii să înțeleagă că e o problemă, dar fără să le arătăm. Și am găsit contul ăsta, omul ăsta fix asta face. Mamă, deci te ia cu, deci te ia cu frisoane când vezi, cu, ia uite, deci cu fierul ăsta beton, expus așa care să sau uite aici asta, una din astea, uite, cu fundația. Ia uite, boss. Deci pur și simplu, îți dai seama, acolo, deci la tasare, ce arată nenea ăla, o să înceapă să taseze și la un moment dat să apese și la un moment dat o să crape și o să scrape, știi, o să-ți vezi că sufrageria s-ar pepă din două și nu-ți dai seama de ce. Sau cine știe, sau, adică, poate fi un perete care se mișcă și că sunt zeci de situații pe care tu, când în momentul în care cumperi, nu ai de unde să nu ai cum să le vezi. Nu ai cum să le vezi, tu cumperi strâns. Uite, ăsta la fel, cu Buian Drugu. Și băiatul ăsta aici l-a prins în două mustăți, așa se numesc bucățaia de fier, și acolo stă mai bine. Dar aici, deci ăsta o să cadă la primul cutremur. Uitați-l cum e pus. Tu asta n-ai cum să vezi, pentru că tu cumperi casa cu tencuiala. De-aia sunt rahaturile alea cu rigipsul pus pe mămălici. Tu nu vezi, tu ai cumpărat. Și alte, deci canalul ăsta e plin de, deci te doare mintea. Te doare mintea și are și niște chestii mai, da, aici la fel. Știți că vorbeam de doamna Consuela, că a luat plasa de la găini și a pus-o la fundație. La fel și ăsta, uitați. Deci placă turnată cu, pe lângă faptul că e, din nou, e un singur de ăsta. E un singur din ăsta. Sau hai, în unele zone două, dar uitați-vă și deci este la pe cel mai subțirel. Deci e mai ieftin. E mai ieftin. Și m-a întrebat cineva dacă am făcut modificări la casă. I-am arătat că oamenii ăștia care au făcut asta, la fel, din nou, o altă chestie. Nu vă apucați să faceți case pe înălțimea voastră, dacă sunteți mici de statură. Gândiți-vă și voi, cât e peste tot? 2,50? Cât recomandă toată lumea? 2,50? Nu faceți voi 2,20 că voi aveți 1,60. Nu, pentru că la un moment dat și nu vrea să cumpere, o să vină să uite, nu cumpăr așa ceva. Și oamenii ăștia aveau, tot la fel, erau de 1,60, tot ce era făcut mai jos un picuț. Până nu mi-am spart capul, deci mi-am spart capul aici, deci mi-a, pur și simplu, trecând așa, mi-am dat cu capul și mi-a dat sângele. Până nu mi-am spart, cred că așa cum mai doar un pic. Mi-am spart capul de două ori. Am spus, da, ok, le-am pus pe meseria și trebuie să tăiați aici, să faceți fix așa. Deci chestia asta este făcută de mine. Buza asta. O vedeți? Asta mai... Și fix buza asta. Deci buza asta este... Deci am tăiat... Bine, aici nu... Adică mă duce și mine capul să nu fac... Dau pagubă la placă. Am făcut așa o de asta ca să pot să... Să nu-mi spar capul de fiecare dată când cobor în beci. De fiecare dată când coboram de la etaj la parter. M-am uitat, deci ăștia băieții, șeful că nu se poate, că nu știu ce, și aveau și eu dreptate în momentul în care, adică, bă, dar zic, nu se poate lăsa așa pentru că îmi spar cap. Și în momentul în care s-au apucat să spargă, era tată, deci era, așa era fierul beton, era băgat să stea. Și zic, da, uite, într-adevăr. Dar când vezi pe tirpilici ăștia pus, uitați-vă și voi, deci a pus cu... Nici cât pixul nu este, mă. Nici cât pixul nu este. Deci, din nou, nu-ți dai seama. Nu-ți dai seama. Am fost la un moment dat să vedem niște case înșiruite. Și ce m-a impresionat foarte tare, mă rog, soția era cu ochii în altă parte și ne arăta o casă care era la roșu.
Și m-a impresionat foarte tare, deci băgaseră băieții fier beton acolo să reziste. Adică ei nu se concentrau foarte tare pe finisaje, finisajele erau medii, dar structura era bec. Și zic, da, că finisajele de la dracu, în 10 ani sau în 5 ani le schimbi, dar structura mai greu. De asta zic, avem nevoie de zeci de mii de exemple de genul ăsta. Am mai filmat el niște chestii prin pod, prin astea, la fel te iei cu mâine de cap. Te iei cu mâine de cap. Alea din Turcia, dacă le-ați văzut. La fel, lasă-și voi cum... Amă, eu nu mă pricep foarte bine, dar cât de cât mă duce capul. Sunt mulți care se pricep deloc. Nu se pricep deloc și nu au fost curioși să se uite la niște clipuri de genul ăsta și cumpără. Și adică ce e în regulă aici? Ce e în regulă că... Sau aici cu când vedeți ăsta expus. Nu e cel mare lucru. A, nu e problemă. Aici când a tăiat... Și aici la fel. Mă, deci când am văzut-o pe asta, m-a apucat tremuratul. Și când a tăiat grinda. Ia uite, și aici la fel. Și aici, să înțelegeți, asta este un stâlp și au pus la mișto. Și au făcut cofrajul de ampulea și nu are nicio rezistență, pentru că este pus la mișto, pur și simplu. Deci acum te-a pus și, nu chiar așa, dar dai cu ciocanelul și se sfărâmă toată. Și din nou, tu nu vezi. Nu o vezi pentru că e placată deja. E placată deja. Și aici la fel, te m-au spart ca să facă. Nu le vezi. Și mai este, mai sunt fan la un cont. Am găsit două videouri. Așa aveam eu în baie aici. Așa aveam eu baie aici unde am cumpărat. Și era pus pe rigi, era perete de rigips. Și stătea. Teoretic stătea. Dar trebuia să nu te sprijin de el, deloc. El stătea și a spus, băi, nu, asta trebuie dată jos. Nu, dar ce are? Că e rigips, zic, tocmai, pentru că e rigips, de-aia trebuie dat jos. Dat jos totul, pus BCA ca să arate a oameni. Și... fix așa este. Deci, eu înțeleg un perete despărțitor, un perete pe care nu pui decât niște tablouri sau ceva. Înțeleg că se facă din rigips, dar să faci perete pe care să pui tot felul de chestii pe așa, nu. Și aici la fel. Deci asta este, în caz că nu știți. Deci așa se toarnă strâmb și după care îl reglezi din tencuială. Dar pentru că tencuiala durează foarte mult, până se usucă pe nu știu ce, pui pur și simplu rigips care e mai ușor. E o materie, adică e, nici nu mai știu cât e o placă de rigips. Deci o placă de rigips, 36 de lei, 20 de lei. Înțelegeți? Și tencuiala, nici nu știu, e și mai scumpă, dar durează și până să te așa, trebuie îndreptat, trebuie, pe când placa asta e dreaptă. Și băieții asta fac. O pun așa pe mămăligi, uite, și prin spate se vede că este și, e și electricul și se face foarte ușor. Se face foarte ușor. Da, când te duci și cumperi, începi să bați în pereți și vezi. A, asta e gips, nu ne interesează. A, că m-am zis, e un perete așa fals sau o chestie, o măslină, o nu știu ce, da, ok. Dar să fie perete între camere, sincer, eu n-aș vrea așa ceva. Dar aici este pur și simplu, deci nu este pe un loc de tencuială, v-am zis, aici este un loc de tencuială. Ce au pus așa în loc de tencuială. Și aici, în loc să dai related post cu alt rigips, nu, îmi dă alte căcaturi. Că așa sunt ei tâmpiți. Dar ăla e, exact. Mămăligile sunt făcute ca oamenii să nu dea tencuială. Să nu dea tencuială. Este, ia, să vedem că s-a spus. E un băiat care arată cum se dă tencuială. Da? Deci vezi, aici se aplică tencuiala mecanizat. Dar trebuie om care să știe, trebuie tencuiala de un anumit tip, trebuie amestecată, nu știu ce, trebuie mașinăria asta care o face. Complicat. E complicat și din nou. Nu asta, cât, uitați-vă și voi cât a mașinăria. Nu asta, cât faptul că durează câteva zile să se usuce și trebuie îndreptată, trebuie nu știu ce. E domnul Costel aici care dă tencuială la mână, Costel Construct, vi l-am mai recomandat. Și după care are o girafă, un aparat cu care uniformizează să fie dreaptă. Și nu, ai pus placa de rigips, placa, aia este. Cea mai ieftină chestie. Bai, nu știu, asta da cu spargerea de
de ziduri de rezistență la din astea, nu știu cât de adevărat este. Nu știu cât de adevărat este, sincer acum. Aici, fix aici. Deci peretele este din BCA și băiatul acum dă-te în guiala. Dar v-am zis, deci el este unul, mai este în spate unul care lucrează, trei adus, trei mașinăria, trei nu știu ce, alea. Complicat. De-aia românul nostru, uite, aici e al treilea băiat. Astea sunt... Și de asta am zis data trecută. Eu n-aș lua un apartament într-un... într-un din ăsta fără să stea cineva câțiva ani în el. Știi? Și să mă duc eu să văd după 2-3 ani, s-a mișcat peretele, nu s-a mișcat peretele, sunt probleme, nu sunt probleme. Pentru că tu îl iei de nou și după care te gândești, după aia nu ai cum să, cui să-i mai vinzi. Pentru că e vai de el. Asta e problema cu apartamentele noi. Tot pe ideea de construcție a analizat cineva de aici oportunitatea de panouri fotovoltaice fără ajutorul de la stat. Te doare mintea, te doare mintea. Băți. Ia uite. Bine, la mine e pe 1.5x, ca să văd, adică de-aia se mișcă băiți așa de tare. Ia uite. A, și tot apropo de asta, 25% mai multe polițe de asigurare în 2 zile. Ăștia sunt oamenii cărora le pasă. Ăștia sunt oamenii care sunt au un minim interes. Bă, hai să fac și eu o poliță, dar cât de rea costă? 2-300 de lei. Hai să-mi fac o poliță, că nu se știe niciodată. Da, deci sunt și oameni. Sunt, asta zic, România are și oameni care sunt interesați să facă una alta. Și nu doar lepre și nu doar jeguri. Nu suntem toți dălăsători, nu suntem toți maneriști și bombardieri oanebii. Mai suntem și oameni. Și uite. Bine, o să fie, na, cine știe ce se întâmplă, dar e bine, știi, decât să nu ai, mai bine să ai. Bine, o să fie ca la noi, probabil că o să spună, da, îi despăgubim pe toți, indiferent dacă au poliță, că aia, viața e grea, nu știu ce, dar nu știi niciodată.